Bună tuturor, sunt Andreea Ali, iar azi o să vă prezint un machiaj cât se poate de simplu, fără eyeliner, fără culori aprinse, un machiaj pe care îl puteți purta atât la serviciu cât și în timpul liber. Dacă vă place rezultatul final, fiți alături de mine în continuare. Ok, asta sunt eu fără machiaj. Prima dată, moisturizer, adică cremă de față. Eu folosesc pe aceasta de la Caushid. O găsiți pe www.savagebeauties.com. E o super cremă, mai degrabă ca un gel. O simt super light și e recomandată pentru tenul normal sau mixt. Cremă de ochi. Colega mea de la Marc Jacobs mi-a recomandat-o. Hydrating Eye Gel Cream. Cremă de ochi. Până acum foloseam pe aceea de la Kiehl's, crema hidratantă cu avocado, care mi se pare foarte bună, dar că tot eram în Sephora. Folosesc un primer de la Smashbox, 24-Hour Photo Finish Shadow Primer, o mostră pe care am primit-o. Am pus o cantitate mică pe mână și îl tapotez. Am mai folosit acest primer și chiar mi-a rezistat foarte bine machiajul. Matifiază. Absolut. Nu știu cât vă puteți da seama aici, dar pe corp sunt mai închisă decât pe față. De fapt, e foarte ciudat că pe corp am un subton galben, sunt chiar foarte galbenă, iar pe față sunt ușor rozie. Întotdeauna îmi place să aduc culoarea de pe corp, pe față, niciodată invers. O să folosesc NARS All Day Luminous Weightless Foundation și combin două culori, Fiji cu Syracuse, cum zic francez. Le amestec pe mână, Beauty Blender, umezi bine înainte. Putea să-mi spună și mie cineva că am pastă de dinți la gură, știi? Așa mă gândesc că ar fi fost bine. Nu pot să cred, am vorbit până acum cu pastă de dinți. Fondul ăsta de ten arată foarte bine dacă îl tapotați. Atunci când nu folosești o nuanță de fond de ten foarte apropiată sau care se potrivește perfect cu tenul tău, e bine să întinzi fondul de ten mai jos către gât și să-l pui și pe urechi, pentru că altfel îți rămân urechile roze. Cu fondul ăsta de ten, o cantitate foarte mică e suficientă pentru a vă acoperi toată fața. Voi folosi un concealer de la Anastasia Beverly Hills. Eu o să folosesc 1.0. O să aplic cu pensulă de la Anastasia Beverly Hills A4. Ok, am aplicat un pic cam mult. E un pic cam deschis, ce drept. E un concealer foarte, foarte bun. Îl recomand în special persoanelor care au zona de sub ochi, zona din jurul ochilor foarte uscată și caută ceva care să acopere, pentru că are o putere de acoperire incredibil de mare, dar care e hidratant în același timp. Sunt o grămadă de primere pe care le puteți folosi pentru ploape. Eu o să pun concealer ce a rămas pe burețel. Asta fac tot timpul. Poate și de lene. Dar chiar pentru mine e suficient. Mie nu mi se adună fardul. Am grijă să-l fixez întotdeauna cu pudră. V-am bătut la cap cu chestia asta tot timpul. Nimic nu rezistă dacă nu fixez cu pudră. Eu voi folosi Laura Mercier Translucent Loose Setting Powder. Știți că asta e preferata mea. Pentru restul feței o să folosesc o pensulă ceva mai mare, 135 de la MAC. Ador pensula asta. Pentru conturul feței o să folosesc Phone de la Anastasia Beverly Hills și pensula A7 tot de la Anastasia Beverly Hills.
E greșit să folosești în zona asta o culoare roșcată, maronie. Nu e natural. Pentru că dacă vă uitați în zona asta, da? La mine, vedeți că s-a format o umbră. E bine, cam aceeași culoare, ca să pară natural, să fie real conturul, trebuie să fie cam de aceeași culoare, ok? Ok, foarte puțin. O să merg pe linia părului, să arate natural. După cum v-am spus de milioane de ori, sprâncenele sunt singura linie de pe față care vă dau expresie, care ne dau expresie. Așa că e super important cum le conturați. Culoarea, forma sunt super importante. Eu prefer să folosesc un creion pentru că e foarte rapid, pentru că e foarte rapid și pentru că e foarte precis. La Anastasia Beverly Hills există Browies, care e acesta, Brow Definer, acela cu vârful triunghiular, și Perfect Brow Pencil, care este un creion clasic între cele care se ascute. Diferența între Browies și Brow Definer este că acesta e foarte precis, are un vârf super fin și puteți trasa linii care imită firul de păr. That's it! Clear Brow Gel este produsul meu preferat de sprâncene. Este un gel transparent care fixează sprâncenele și, nu știu, dă un aspect curat, mai ales dacă ai sprâncene între care stau în toate direcțiile. Deci este ideal. Indiferent ce produs folosesc pentru sprâncene, întotdeauna voi termina cu acesta. Acesta este Fawn, un fard de ploape care se potrivește pentru oricine. Îmi place să-l aplic în pliu, e super natural, pare că nici nu e acolo. Același far o să-l aplic și pe linia genurilor inferioare. Mi se pare că dă senzația de ochi mai mari, în afara faptului că îi conturează foarte frumos. Pe plapa mobilă o să aplic Soft Peach, tot de la Anastasia Beverly Hills. Același far îl aplic și sub sprânceană. Clinique High Impact Mascara este unul dintre rimelurile mele preferate. No fake lashes. Poate pentru voi un strat e suficient. Pentru mine nu. Și acum o să fac fața aia super sexy atunci când trebuie să te dai pe genele de jos. Pentru buze o să folosesc beige de la Bobbi Brown. Și evident că îmi place să conturez buzele un pic. My absolute favorite liquid lipstick, Crush, Anastasia Beverly Hills. În obraj o să folosesc Melba de la MAC și o să-l aplic cu... nu mai văd. O să vă scriu aici, undeva, cum se numește pensul asta, că nu știu. Aplic foarte, foarte puțin, doar pe pometele. And now, my one and only cel mai tare glow kit ever. Culoarea mea preferată, Drippin' in Gold.
This one right here. Mi se pare că tenul are viață în momentul în care folosești highlighter. E foarte tern, e foarte mat de la atâtea produse, pudră, fond de ten, concealer și atunci highlighterul îi dă un pic de strălucire. Un pic mai mult. Acesta este rezultatul. Sper că v-a plăcut. Este super simplu de realizat un astfel de machiaj. Am folosit doar 2 nuanțe de fard. Mai complicat un pic cu tenul și cu conturul, dar sunt sigură că într-un final o să vă descurcați. Dacă v-a plăcut și dacă vreți să vedeți mai multe tutoriale, vă rog să vă abonați canalului meu de YouTube. Nu uitați că mă găsiți și pe Instagram, Snapchat și Facebook, iar lista completă de produse o veți găsi în descrierea acestui tutorial și pe blogul meu www.aliandreea.com. Mulțumesc! Merge sunetul? Da. Unde e? Asta? 2, 10, 1, 2, 2, 10, 1, 2, 1, 2, 2, 10. În special... Mă întâlnesc cu... Mâncăm și noi ceva?